Președintele Raionului Dubăsari, Grigore Policinski, spune că va crea o comisie pentru a evita un eventual referendum la Dorotskaya. Aceasta trebuie să fie formată din autoritățile publice locale și centrale, oamenii din sat și din reprezentanți de la Chișinău și Tiraspol, pentru a discuta despre situația care s-a creat, consideră Policinski. Totodată, președintele Raionului Dubăsari consideră că autoritățile de la Chișinău trebuie să ofere mai multă atenție acestor oameni. Locuitor a satului Dorotskaya, desigur că calific ca o încercare de a tensiona situația din regiune, din teritoriu. Este o provocare la care nu trebuie să locuitorii să adere. Eu sunt convins că bunul simț va avea succes și asemenea tentative nu vor avea loc. Dar am menționat încă o dată, dacă sunt asemenea îngrijorări a populației, desigur că atât autoritățile locale de ambele niveluri, cât în primul rând autoritățile centrale ar trebui să-și dea întrebare. De ce s-a ajuns la acest lucru? Cred eu că există totuși o deficiență de comunicare. Cred eu că mai sunt unele momente legate de nemijlocite specificul de activitatea oamenilor în localitatea respectivă și evident că sunt probleme care nu se rezolvă deja de mai mulți ani. Dacă toate lucrurile acestea la un loc, cred că ne dă o nouă obligațiune ca împreună să ne așezăm împreună cu locuitorii satului respectiv și nu doar cu locuitorii satului acesta, împreună cu autoritățile de nivelul 1, 2, de la Chișinău și de ce nu, inclusiv și cu cei de la Tiraspol, pentru a găsi soluționarea problemelor. Eu cred că prin dialog, eu cred că prin măsuri concrete, noi putem să menținem situația și ordine constituțională și în satul Dorotskaya, și în raionul Dubăsar, și la general în țara noastră. Însă, accentuez încă o dată, noi trebuie să întreprindem măsuri concrete pentru a îmbunătăți viața oamenilor. Dacă ar fi lucrurile acestea, sunt convins că nu ar apare probleme și nu ar apare persoane care ar dori să destabilizeze situația din țara noastră. Amintim că un grup de circa 20 de localnici din satul Dorotskaya, aflat sub controlul autorităților moldovene, cer trecerea satului sub administrație transnistreană. O parte dintre fermierii care de mai mulți ani nu au acces la terenurile agricole aflate pe teritoriul controlat de administrația transnistreană, cred că își vor putea lucra terenurile dacă obțin așa zisa cetățenie transnistreană. Alții consideră că în felul acesta ar avea acces nu doar la terenurile agricole din localitate, dar și la obținerea pașapoartelor rusești și la pensii mai mari. Mediu, pensia primită de deținătorii pretinsei cetățenii transnistrene este mai mare cu circa 800 de lei, la care se mai adaugă și un ajutor lunar din partea Federației Ruse. Acesta constituie circa 15 dolari, ceea ce este de fapt echivalentul alocațiilor de 200 de lei de care beneficiază pensionarii satelor din stânga Nistrului aflate sub jurisdicția Chișinăului.